Salut și bine v-am găsit la un episod ceva mai special, deoarece astăzi suntem la trăierea de grâu, da, ați înțeles bine, am început la trăierea de grâu. Dacă vă întrebați de ce sunt așa trecut de ape, deoarece, stați să vă arăt, este foarte cald. Să vă arăt și câte gradații sunt aici la noi, nu știu dacă se vede, livezele 34 de grade. Combina este aici în brazdă, a început primii ăștia în stânga de aici, nu. Primii doi otcoci sunt ai noștri, sunt aici, văd că vecinul ne-a luat înainte. Iar astăzi, pe canicula de 39 de grade, că atât arată maxima, noi suntem la trăierea, suntem aici cu una dintre lemuri și vedem, dacă este nevoie mergem și o luăm și pe alaltă. Dacă nu, să ia, să avem și aici lăutarii. Și da, ce pot să vă spun? E foarte cald aici. Mâine cald, nu mai am cuvinte. Postez și eu pe canal, că n-am mai postat de mult. Hai că mai miroase. Și revenim cu secvențe pe ziua de azi. Nu cred că fac ceva lung, că nu. Dacă din câte ați văzut, nu prea fac eu videoclipuri lungi, gen de 10-12 minute. Eu fac de 2-3 minute, dar cu secvențe așa, nu prea stau. Că eu iau camera, dar câteodată uit să mai filmez, că mă iau cu una, cu alta. Da. Așa că revenim mai încolo, pa. Sau mai bine de jumate. Dar acum se mai duce eu 2 ture și cred că descărcăm iar, sau vedem, poate descărcăm când terminăm. Dar slăbuț. Asta e. Acum de ori de cald, nu mai pot. M-aș urca o țără. De nici nu poți să te culci că e cald.